Polițiștii din Cluj au confiscat peste 6.000 de grame de bijuterii din aur, în valoare de peste 1 milion de lei, în urma unui control în trafic. La data de 16 februarie, polițiștii din cadrul Inspectoratului de Poliție Județean Cluj au oprit pentru control, pe raza Comunei Florești, un bărbat de 34 de ani din Constanța, care conducea un autovehicul. În urma controlului, polițiștii au constatat că cel în cauză transporta bijuterii, motiv pentru care i-au solicitat documentele prevăzute de lege în acest sens. Scrie știri de Cluj.ro. Întrucât existau suspiciuni cu privire la cantitatea transportată și cea menționată pe documentul de proveniență, polițiștii au cântărit bijuteriile, constatând o diferență în plus de 6.224,76 de grame bijuterii de aur, respectiv lănțișoare, brățări, cercei, inele, pandative, pentru care nu au putut fi prezentate documente justificative de proveniență. Bijuteriile fără documente au fost ridicate în vederea confiscării.